Cel puțin unul din membrii echipajului elicopterului Smurd, prăbușit ieri în lacul Sudghiol, era în viață la câteva clipe după momentul impactului. Așa reiese dintr-o înregistrare video făcută de primii martori ajunși pe malul lacului. În timp ce aceștia căutau ajutoare, din mijlocul apei se auzeau strigăte disperate de ajutor. Un bărbat, deocamdată nu se știe dacă este vorba de pilot sau copilot, implora să fie salvați. Vă avertizăm că urmează imagini cu un puternic impact emoțional. Uite-te cu ăla, eu l-am văzut când s-a întors singur. Strigă cineva? Da. Am chemat, vin acum! Ține-te bine! Rezistă! Rezistă, ține-te acolo că am chemat! Ești, frate! Am auzit! A căzut ăla cu hidroavionul, cu ZTI-ul, cred că. A căzut în dreptul la butoaie. Aveți vreo barcă să veniți în mijlocul lacului și strigă după ajutor. E pune și tu la... nu știu, la cineva, să trimite o barcă în dreptul la butoaie, a căzut unul cu un hidroavion. Și se ține, e agățat acolo, eu știu, până vin ăștia de la 112, strigă după ajutor, e la 500-600 de metri în mijlocul lacului. Ține-te bine! Ține-te că am chemat!